Povestea gâștelor de George Coșbuc. Un gâscan cu pene lucii, cum trecea pe pod prin sat și într-o mână avea papucii, nu știu cum i s-a întâmplat, că papucii lui căzură. Ce păcat, ce păcat, căci erau cu alesătură, fără leac de divitură. Ce păcat! Gâștele auzind cum zbiară, aoleu! Papucii mei, într-un suflet alergară și întrebau mirate, ce-i? Am rămas, plângea gâscanul, pagubaș de 4 lei. Iată mă descult, sărmanul. Ce mă fac acum golanul fără ei? Haideți toți și moși și babe să-i cătăm pe râu acu, repede notând din labe cârdul tot pe râu trecu. I-ai găsit? Eu nu, surată! Ce mă întrebi așa și tu? Toate apoi strigau deodată. Bate-i pacostea să-i bată! Nici eu nu! Vara întreagă tot umblară. Dar papucii duși au fost. Și-au să umble și la vară, până ce le-or da de rost. Iar gâscanul merge, vine, face cruci și ține post. Nu-i găsesc, sărac de mine. Iar desculțe, vezi tu bine, lucru prost. Gâștele de atunci în cale, când văd apă undeva, căutând pornesc agale, tot crezând că-i vor afla. Vin și rațe să le ajute, mac, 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 și ga, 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 mac, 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 hai, vino, du-te! Zile așa pe râu pierdute, ga, ga, ga. Iar când gâștele stau gloată și prin dreptul lor te duci, sare tabăra lor roată să te întrebe ce ne aduci. Ai găsit papucii? Spune! Tu la fugă atunci s-apuci. Și te mușcă doar le-i spune de papuci.